Crimă. Autorul e cunoscut, dar nu poate fi găsit. Reconstituirea e foarte grea, fapta a fost foarte perfidă. Sentința nu-i pronunțată, consecința nu-i purtată. Grav e că e încă pe drumuri și poate lovi din nou. Este al infinitelea caz ce se împrăștie ca o ciumă. Mulți suspecți, prea mulți deodată și toți poartă în parte vină. E un complot ce ascunde o gașcă, pruncătăi și peri cărunți, care taie adânc în carne tot ce află diferit, sau curat, sau moștenit. Crima omului cu carte, ca și a celui fără parte, este tot la fel de grea pentru cel care doboară la întâmplare sau voit, pentru cel ce nu cunoaște, dar străpunge prin vorbit, pentru cel ce curmă firul celui care mai trăiește, pentru cel care urăște, chiar și adânc întemeiat, pentru cel ce izgonește sufletele din înalt, pentru bârfa rafinată sau mascată sau vădită, pentru cei ce ucid cu vorba, pentru cei ce n-au iertat, pentru cei ce țin mânie, pentru cei ce au dat sentință, ori au apăsat trăgaciul, ori au îngropat cârmaciul, au ucis prin nepăsare sau linșat prin amânare, pentru cei ce știu și fac, întocmind premeditare printr-un mijloc unicat, fără sânge, fără leac. Nu ucideți iar cu vorba, nu ucideți nici cu gândul, nici cu fapta sau privirea, nici cu spatele sau cultul. Cazurile au fost predate celui care a înviat, care va lovi îndată făptașul crimei ce a inițiat. Din cotidian, mortul care n-a murit, pentru cei ce vor să audă.